Salutare, oameni buni! Eu sunt Bikerman și în videoul de astăzi vreau să vă explic cum ar trebui să decurgă proba de poligon. Vă las să vedeți videoul și la urmă vom discuta mai multe, pentru că explicațiile sunt cumva diferite față de ceea ce mai găsiți pe celelalte canale. Vă aștept la final! Depinde de fiecare. Intrăm în opturi. Opturile începe cu 0, privirea la zalon, privirea la zalon deja 1. Zic privirea la zalon pentru că le faceți mai strâns dacă vă uitați la ele doi. Altfel ieșiți mult în larg și e posibil să călcați linia. 3, tot în 0. Suntem 2, acum imediat suntem 2. Deja de acum ne pregătim să ieșim către proba cu mâna întinsă. Întindem mânuța. Întoarcem. Și aici începe proba de accelerare 50 de metri. Eu aici folosesc frâna spate. Puteți folosi și frâna de față. Accelerăm. Dacă ați rămas până la final, aș vrea să vă spun că împinsul motocicletei până la punctul de plecare, de regulă, și zic de regulă pentru că am văzut și altfel, se face cu motorul pornit. Apoi, despre viteza de deplasare, majoritatea folosesc treapta 1. Ulterior, la evitare de obstacol, schimbă în treapta 2. Dar aici cred că este după preferințe. Fie că faceți așa, fie că faceți în treapta 2, important este să executați poligonul corect. Singurul lucru sau dezavantaj pe care îl văd la treapta 1 de viteză este timpul pe care îl pierdeți să executați poligonul. Mai ales dacă sunteți emoționați, este riscul să depășiți acel timp. Și altfel merge motorul, dacă, eu știu, mergeți cu o treaptă superioară, mai ales a doua, motorul merge liniar și lucrurile decurg destul de ok. Nici folosirea prea multor trepte n-aș recomanda, deoarece oricum examinatorul vă va scoate în oraș și va observa felul în care schimbați treptele, pentru că schimbând în mai multe trepte în poligon, eu știu, făcând cu a treia probabil sau cu a patra, deși nu cred că cu a patra face cineva, există riscul să meargă motorul destul de rău, să dea semne că se neacă și apoi n-are rost să vă complicați atâta vreme cât oricum vă scoate la traseu și acolo se va vedea absolut tot. Toată îndemânarea voastră în a schimba vitezele, absolut orice. Ok, și acum am ajuns la partea interesantă, opturile. Explicam privirea la jalon în opturi pentru că sunt diverse abordări în a face opturile, iar aici mă refer la locul unde ar trebui să fie privirea. Și vă arăt în exemplu următor, o să pun o poză și apoi vin cu explicații. Ok, eu prefer să privesc la jaloanele din interior, deoarece voi executa opturile mai strâns, neexistând riscul să calc marcajul dacă le au prea larg, ceea ce am văzut la câțiva colegi, pentru că sunt diverse
V-am spus, metode de abordare și apoi dacă în video vedeați punctele acele albastre unde trebuia să se ducă privirea, erau cât mai aproape de linia de marcaj. Și există riscul să nu fii atent și să calci marcajul și apoi să fii depunctat de către examinator. Intrând în prima poartă, privirea va veni la jalonul din stânga, apoi către poarta 2 vei privi la jalonul din dreapta ta și tot așa până când vei executa opturile. Privirea la jalonele din interior te va face să le execuți mai strâns și apoi să nu existe riscul să depășești linia de marcaj. Nu veți face point fixation cu siguranță, vă spun, pentru că uitându-vă la ele nu veți intra niciodată în ele, ci pur și simplu vă veți roti în jurul lor ori de câte ori doriți. Dar voi vă veți roti atât cât trebuie și apoi veți executa în continuare poligonul. Ok, dacă v-a plăcut, vă aștept în comentarii cu sugestii, iar până data viitoare vă doresc asfalt uscat cu amintiri de neuitat. V-am pupat!